chestie pe care am descoperit-o pe Threads este următoarea poză, da? Vlad Obu intră în DM-urile unei copile. Pentru cine nu știe, Vlad Obu are... câți ani are? 30. Deci Vlad Obu are o vârstă considerabilă. Din ceea ce se vede aici, această conversație se petrecea în 2022, anul trecut. Deci avea o vârstă considerabilă, mai puțin un an. Află de la persoana în DM-ul căreia a intrat că are 15 ani. Ce face Vlad Obu mai departe? Drăguț. Și cum de n-a iubit? Posibil că nu e treaba ta? Efectiv, nu e treaba ta de ce o copilă de 15 ani nu are iubit? Super băieții la care ea râde. Țineți minte, vă rog frumos, cum s-au desfășurat aceste mesaje. Pot fi fake-uri ușor. Primul lucru care ți arată că nu e fake conversația este acest detaliu aici. Nimeni nu s-ar chinui să pună acest detaliu aici. Dar oricum, stai așa, că nu te grăbi. Ai așteptat să apară Vlad Obu în viața ta ca să-ți faci iubit, înțeleg. După care, ce PLM răspunzi așa de greu? Ia dă numărul tău să te bag pe WhatsApp. De ce ai vrea Vlad Obu la aproape 30 de ani, probabil la momentul respectiv, să bagi un copil de 15 ani pe WhatsApp? Care este motivația ta ca om să interacționezi cu o copilă pe care ai întrebat-o prima oară dacă are iubit? Care este motivația ta să-i spui în câteva alte mesaje să-ți dea numărul să o bagi pe WhatsApp? Ce vrei să vorbești cu ea? Evident că, la fel ca și voi, nu am vrut să zic, bă, sigur este adevărat ceea ce s-a întâmplat aici. Așa că l-am contactat pe Vlad Obu și l-am întrebat, este adevărat ce s-a întâmplat aici? La care omul mi-a zis că este un fake ceea ce este aici și că îmi arată el cum a decurs conversația. Mi-a făcut ăsta un screen capture. Deci, cum a decurs toată conversația? Vlad Obu gen, tu stai în București? Da, 7-8 zile mai târziu. Ce faci, Anastasia? Bine, tu? De ce răspunzi după 5 ore? Am avut meditații. Ești clasa 12-a, sunt a 8-a. Serios? Da, am 15 ani. Și aici, Vlad Obu îmi spune că s-a încheiat conversația. Numai că e clar că nu s-a încheiat conversația aici, pentru că ce a făcut Vlad Obu? Mesajele dintre am 15 ani și cele două ha-ha-uri au fost retrase. Da? Între 15 ani și cele două ha-ha-uri au fost și astea. Drăguț! Și cum de n-a iubit? Super băieți! Și așa mai departe. Restul mesajelor au fost retrase de către Vlad Obu. Deci cred cu tărie că acest screenshot a fost făcut pe bune și cred cu tărie că domnul Vlad Obu și-a dat unsend la mesajele astea. Ce rost are ca domnul Vlad Obu, la cei aproape 30 de ani ai dânsului, să intre în DM-uri la copile? Sigur că, atenție, eu sunt de acord cu chestia asta. Bă, vezi pe cineva și ai impresia că are o anumită vârstă și interacționezi cu ea. Se poate întâmpla. Sunt fete care arată la 15 ani, la 14 ani, ca alte fete la 18. Se întâmplă. Bă, da, în momentul în care cineva îți spune, bă, am 15 ani și tu ai 30 în pana mea, e prea mult, mai ales când îți spune, sunt clasa 8-a, am fost la meditații. Bă, e clasa 8-a, coaie. Despre ce vorbești la clasa 8-a? Despre evaluarea națională? Ce faci la clasa 8-a? Ce vorbești tu la 30 de ani cu copilul ăla pe WhatsApp? După ce ai întrebat-o în prealabil dacă are iubit. Deci eu pot să înțeleg că oamenii par ceva. În momentul în care ți-a spus 15 ani, cere scuze, mergi mai departe. Acum, unii o să zică, domnule, la câte femei are Vlad Obu, n-avea el nevoie să interacționeze cu o copilă de 15 ani. Bune? Argumentul ăla, știți că la câte femei aveau frații tăi și pot avea frații tăi, n-au de ce să abuzeze femei. Când ești bolnav, când nu ai în tine aceste bariere, aceste lucruri pe care să le consideri anormale, te mai interesează că, persoana aia are o anumită vârstă. Apropo, ăștia sunt interlopii, ăștia sunt băieții care fac sparring cu frații tăi, ăștia sunt băieții care o ard jmecherași că fac ei ce fac cu femeile.